Vedem să filmăm. Cam așa arată un prat bun, plin. Avea un stup bun. Cât a produs el acum, am făcut de bine să vedem. Am filmat bine, mă? Nu știu dacă am filmat bine. Ia ține de aici, te rog frumos. Vreau să ridicat-o. Dacă pot. Și de apoi. Asta e cea mai mică. Și aici. Eu mai să văd... Vreau asta aici. Care e ceva? Aștept. Te rog, nu mi-a în continuare. Ia n-am mers. Care e crema și vedeți acolo. Văd și peste mână din aici. Unde era?